Bună ziua, suntem alături de domnul dr. Tonit Feodor, un veteran al manifestării Primăvara Dermatologică Ieșană, pentru al 5-lea an la rând. Bine ați venit, din nou. Da, bine v-am găsit și întotdeauna vin cu mare bucurie, cu mare emoție, cu mare plăcere la această manifestare. Este o manifestare unicată așa în țara noastră. Se adună mai multe specialități, vorbim teme comune, teme separate, diverse abordări, diverse puncte de vedere din diverse unghiuri. În final, beneficiul îl au pacienții pentru că acumulăm cunoștință, schimbăm experiență și atunci pacienții noștri, la urma urmei, sunt beneficiari acestor manifestări. Suntem în al 5-lea an de existență cu Primăvara Dermatologică Ieșană. Cum ați caracteriza periplul acestor 5 ani până în prezent, evoluția acestei manifestări? N-aș putea să spun. De la prima ediție nu existau, eu știu, minusuri la această manifestare. Totdeauna au fost invitați din străinătate, totdeauna temele au fost foarte bine alese, programul științific foarte bine făcut, așa încât, încă o dată spun, revin cu aceeași bucurie aici la Primăvara Dermatologică și văd într-adevăr un entuziasm din ce în ce mai crescut al participanților la această dovadă și numărul din creștere a celor înscris pentru această manifestare. Față de alte conferințe medicale, cu ce se deosebește Primăvara Dermatologică Ieșană? Interdisciplinaritate. Toate celelalte se încearcă să se separe, să vorbească despre un subiect, un singur și totuși noi avem un pacient unic, el este bolnav și cu vene și cu artere și cu diverse comorbidități, așa încât e bine să știm cât mai multe despre el. Vorbeați despre interdisciplinaritate. Cât de importantă este? E vitală, nu? Aș putea să spun, pacientul simte asta. Dacă eu nu știu și dea un răspuns la întrebarea lui, el mă sancționează instant. Trebuie să știu din cât mai multe detalii. Nu trebuie să fiu specialist, dar trebuie să-i găsesc un răspuns și să-i găsesc o soluție la întrebarea lui și, evident, să cer sprijinul unui coleg în problema lui. Perspective pentru anul care vine? Gânduri? Pe partea pe care sunt eu specialist, poate că aș vrea să inițiem niște cursuri de compresie. Au mare nevoie pacienții noștri, vedem incidența foarte mare a ulcerului venos, a bolii venoase cronice și atunci un tratament eficient ar fi o compresie în vindecarea ulcerului de gambă. Vedeți, este o arie comună pe care o împart chirurgii vasculari, chirurgii esteticieni cu dermatologia. E normal să avem un schimb de experiență pe această temă. Deci, următorul, din câte s-a spus, va fi un curs cu un număr de participanți pentru compresie inelastică. Mulțumim, domnule dr. Tonit Feodor. Abia aștept să ne întâlnim cu drag și anul care vine într-o atmosferă la fel de profesionistă, la mai multe primăveri.